România a fost scena multor scandaluri de-a lungul timpului, iată câteva dintre cele mai notabile. 1. Afacerea Skoda, interbelică. Acest scandal a implicat un contract controversat pentru echiparea armatei române cu armament de la uzinele Skoda, în valoare de 7 miliarde de lei. A fost descoperit că statul român a fost dezavantajat, iar unele fonduri au fost deturnate. Anchetele au durat ani de zile și au implicat numeroase figuri politice, inclusiv pe generalul Cihoschi și guvernul PNC, condus de Iuliu Maniu. 2. Scandalul Azilele Groazei, 2023. Un scandal recent care a dezvăluit abuzuri grave în azilele de bătrâni din România. Investigațiile au arătat condiții inumane și abuzuri asupra rezidenților, ceea ce a dus la demisii și investigații în cadrul guvernului, inclusiv a Gabrielei F., ministrul familiei la acea vreme. 3. Dosarul Bechtel a fost legat de contractul pentru construirea autostrăzii Transilvania cu compania Bechtel. Proiectul a fost marcat de întârzieri, costuri nejustificate și acuzații de corupție. În 2013, contractul a fost reziliat, dar nu înainte ca statul român să plătească miliarde de euro fără a finaliza autostrada. 4. Afacerea Țigareta. Un alt scandal de mare amploare, acest caz a implicat contrabanda cu țigări și corupția în rândul oficialilor vamali și poliției. Au existat mai multe episoade ale acestui scandal care au dezvăluit rețele complexe de corupție și complicitate la nivel înalt. 5. Dosarul Loteria. 2. Acest dosar a implicat acuzații de corupție și deturnare de fonduri în cadrul Loteriei Române. Figuri importante din lumea afacerilor și politicii au fost anchetate, ducând la condamnări și schimbări legislative ulterioare pentru a preveni astfel de abuzuri. Aceste cazuri reprezintă doar o parte din multitudinea de scandaluri care au zguduit scena publică și politică din România, evidențiind probleme sistemice de corupție și lipsă de transparență.